Bună tuturor! Numele meu este Madalina Iacov și astăzi vă invit în atelierul meu să vedeți cum se realizează îndrăgita floarea soarelui. Eu o folosesc astăzi pentru o pereche delicată de cercei. Sunt foarte ușori, nu cântăresc deloc mult și cu siguranță vor atrage priviri. Pentru început am nevoie de o bucățică de lut maro pe care o împart în două pentru a forma mijlocul florilor mele. O amestec până se înmoaie suficient și îi dau forma dorită într-o matriță de silicon. Secretul ca matrița să imprime perfect forma pe lut este ca acesta să fie suficient de maleabil, nici prea moale, pentru că trebuie să lucrez florile în mână și nu vreau să se subțieze de la căldura degetelor mele. Potrivesc, apăsând ușor, de sus în jos, lutul rezultat în exces. Așa a ieșit mijlocul, partea care imită semințele florilor. Următorul pas sunt petalele, pentru care folosesc o bucată de lut culoare galben, pe care îl rulez până ajunge la grosimea unei scobitori. Tai un număr suficient de bucăți mici, care vor fi petalele florilor mele. Eu am nevoie de aproximativ 40 de bucăți mici, fiecare floare având în jur de 20 de petale. Pe fiecare bucățică în parte o modelez mai întâi ca o biluță, pe care o subțiez la un capăt, formând un con, și o aplatizez pe masa mea ca o lacrimă. Cu ajutorul unui cutter le dezlipesc de pe masa de lucru și încep să le dau textură cu ajutorul unei scobitori. Atunci când am ales această scobitoare, am fost atentă să aibă mici șanțuri pentru a lăsa urme pe lutul meu. Formez un mic unghi la partea rotundă a petalei, apăsând ușor marginile. Lucrez astfel fiecare petală în parte. După tot acest procedeu migălos, încep asamblarea florilor. Lipesc fiecare petală în jurul mijlocului florii mele, lăsând o mică distanță între ele. Sunt atentă să folosesc acum petalele care mi-au ieșit mai subțiri și mai micuțe, pentru a folosi în rândul următor pe cele mai mari. Iată, începe deja să capete o formă foarte frumoasă. La fel procedez și cu cel de-al doilea rând de petale, dar am grijă ca acestea să fie poziționate între petalele din primul rând. Iată rezultatul. Pentru un plus de culoare, eu am ales să adaug și câteva frunzulițe verzi pe care le modelez în același mod. Pornind de la forma bețișorului de lut, tai apoi bucățele mici, formez biluțe, le aplatizez la un capăt ca un con și le modelez sub formă de lacrimă pe masa mea. Cu ajutorul unui ac dau textură frunzulițelor, trasând câteva linii de sus în jos pe marginea lor. Cu ajutorul cutterului le desprind ușor de pe masă. La fiecare floare, eu adaug câte 5 frunzulițe de jur împrejurul ei, lipind ușor în spatele petalelor. Tai acum surplusul de lut care s-a strâns la baza florii. Acesta este rezultatul, rămâne să le coacem la 110 grade timp de o jumătate de oră. După coacere, acest lut polimeric nu este casant, el fiind ușor flexibil. Pentru finalizarea cerceilor, mai rămâne să lipesc florile de bază, astfel eu folosesc lipiciul E6000 și o tijă de inox plată. Aplic lipici puțin câte puțin pe marginea tijei și apoi pe întreg platoul ei. Lipesc apoi tija pe spatele florii.
Cu o scobitoare întind ușor lipiciul de pe tijă pe floare, sper eu, pentru o mai bună prindere. După ce am lăsat suficient lipiciul să se usuce, cercelușii mei sunt gata. Pentru mai multe videoclipuri și suport, vă rog să vă abonați la canalul meu și vă promit că nu veți regreta. La revedere!